Hainele tale și-au pierdut strălucirea? Detergentul Pervol le reînnoiește după doar 10 spălări. 9. Nu, spălată cu Pervol. Noul detergent Pervol Dark Bloom cu un parfum fermecător. Încearcă acum! Не пропусти отличные скидки от Local. Игристое вино Крикова Лакрима Дольче Крисеко 750 мл за 59 леев 99 банов. Колбаса докторская Зидези 1 кг за 69 леев 99 банов. Капсулы для стирки Ариэль 58 штук за 289 леев 99 банов. Увидимся в Local. В супермаркете честных цен. Не существует безопасного уровня употребления алкоголя. Чрезмерное употребление алкоголя вредит вашему здоровью. Saios. Când culoarea părului își pierde strălucirea, folosește vopseaua de păr Saios Intense Plex. Tehnologia inovatoare Plex din balsam protejează și fortifică părul de la interior. Pentru o strălucire metalică și până la 10 săptămâni de intensitate a culorii. Redescoperă-ți strălucirea. Nou, vopseaua de păr Saios Intense Plex Metalic. Бонмарк. Кулинарный хит. Ну тогда у меня кулинарная симфония. Бонмарк. Деликатесы для всей семьи. Persil. Wow, mami în noua ei rochie. Noul Persil Discs Experts Stain Removal, creat pentru tine cu cea mai bună formulă Persil împotriva petelor dificile. Aceasta este promisiunea Persil Deep Clean. Persil. Oferi mereu tot ce ai mai bun. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Doamne, tocmai vine să plâng. Viața lui Igor, în vârstă de 52 de ani, din raionul Soroca, pare a fi un scenariu de film. Bărbatul spune că s-a născut femeie, dar din cauza problemelor de sănătate a fost nevoit să-și facă operație de schimbare a genului. Am stat în spital ca să examinez într-adevăr. Eu nu sunt bolnav psihic, într-adevăr, mie îmi trebuiește așa o operație. S-a decis să-și povestească istoria după ce 3 ani s-a aflat în pușcărie și s-a simțit discriminat. Ia-mi dă pantaloni jos să vedem și ești. Și întind mâna așa, fac cleopți, stai. Și mă și putacurzi. La ce vârstă s-a decis să-și schimbe genul? Cât de greu i-a fost să obțină un alt buletin cu un alt nume și pentru ce a ajuns la pușcărie? Privet, Natasha. Acum erai? Mi-mi voie să mă scol, să mă duc să-mi trăsesc chiar atunci. Luni de la 18:00. Destine cu Adrian Prodan la Cinema 1. La vârsta de 9 ani a început să cerșească în stradă pentru a-și întreține frații și surorile, iar